Hai de cap, mă. Cât ai mers cu ea? Cât ai mers? Nu pot să zic pe vlog. Îi faceți distribuție, nu vă supărați. Distribuție. Bă, mai trebuie să cobori. Să nu mai aduci. Echilibristică. Stau așa, doamnelor și domnilor, cât vreți dumneavoastră, dar pentru că vreau să-l bag pe Van Damme în decor. Stai că el stătea așa, stai că nu pot, cu telefonul, cu blugi, cu nebunie. Voi sări de la 15 metri pentru că la Optimal Auto în Arad, la 15 metri se ridică aceste două minunății. Iată, în continuare urc. Bine ați venit la un nou vlog, Optimal Vlogul cu numărul 3. Ce facem astăzi? Ne bucurăm de ce avem aici, da, să vedeți. 1 și una, stai, nu, că pot. 1, 2, 7. Un nou vlog, așa cum am spus. Astăzi reparăm un BMW care costă 30.000 de euro. Nu BMW-ul, ci reparațiile la el, așa că hai să vedem despre ce e vorba. Talent pur, Denis. Mă mir cum de nu n-a ajuns pe la ceva olimpiade din astea. Nadia Comăneci, ceva de genul. M-a văzut doamna Nadia, țin minte, în 80, fusesem la un congres, cum ar veni, nu știu cum îi zicea atunci, și m-a văzut și a zis, ai putea să, da, i-am zis, doamna Nadia, eu vreau cu Dragoș. Să nu mai aduci. Bun, o să... Asta e ultimul vlog cu Denis. Ce mai filmăm, ce mai Bine, zicem? tu? Bine, în afară de bine, ce reparăm, că oamenii vor să știe. Mașini. Noi asta reparăm, mașini, dar nu mașini de spălat. Iată, gluma numărul 1. Să vedem câte glume avem astăzi. Am putea spune un din ăla, bam, bam, bam. Și iată că ziceam că reparăm mașini. Seat, Jaguar, încă un Seat. Deci nu reparăm doar avioane, mai exact BMW. Dar apropo, că am zis de avion, hai să vă arăt ceva. Ce părere ai, Denis, de mașina asta, cum ți se pare? Mare, impunătoare și cel mai probabil scumpă. Da. Și hai să-ți arăt ceva. Te rog, te rog. Foarte frumos. Știi melodia aia cu am tras draperiile? Da. La fel am tras și noi draperiile la mașina asta. Dar de ce au fost trase, Dragoș? Ia zine tu. Nu pot să spun, dar nu știu dacă s-a văzut în momentul în care s-a filmat. Florin mai filmează o dată asta pentru cei care știu. Stai să-l ștergem frumos, că asta e de pus în ramă. V12. V12. Așa îl cheamă pe client, Valentin 12. Și are 12 copii, probabil. Și-a pus numele acolo, Valentin 12. Și iată, parcă nu mai e așa impunătoare mașina. Ce ai făcut? A rămas știrbă. Stai să închid capota, că nu-i de văzut. Mamă! E ultimul model, acum va ieși asta, 2026. Dacă vă uitați atenți, chiar îmi dă o lacrimă. Apropo, fii atent, că Da. mi-am adus aminte când ați filmat TikTok-ul acela pentru DriveSmart, că am spus despre o mașină că e 2024 și ați spus voi, trebuie să atașăm la un moment dat și să le arătăm oamenilor că avem mai multe mașini care sunt cumpărate în 2023 și pe talon scrie așa, an model 2024. Deci iată, oameni buni, că Denis nu v-a mințit sau nu v-a înșelat și mașina chiar este 2024. Nu, asta bineînțeles. Ideea este cu mașina asta că a avut un accident destul de grav, să zic așa, și urmează să reparăm mașina asta. O să-i dăm motorul jos, schimbăm punte, mă rog, sunt foarte multe lucruri de schimbat pe ea și poate cel mai interesant lucru este că mașina este 2019, este un seria 7 și deja am cumpărat toate piesele, o să o facem facelift. Adică o să-i punem toată fața și spatele de facelift. Deci vom avea un before și un after, mă rog, ăsta e before. Aftershave. Da. Spune-ne, te rog, câți cai are bestia asta, pentru că aici apare durerea. Îți dai seama să o reparăm și să avem before-ul să fie tot ăsta după aia. Să fie before, after și before. Să o asta facem cred la că ar fi fel. trist. Da. Câți cai are bijuteria asta? Pe toți. Pe toți. Care sunt în Spre rușinea mea nu știu, dar este un motor de 6,2 litri. Este motor de Rolls-Royce. Sau, cum s-ar spune, Rolls-Royce are motor de BMW. Da. Corect, să știi asta. Pe seria 7, în 2020 s-a montat ultima dată motorul ăsta. Mașina asta e 2019. Deci mașina are o valoare destul de mare. Se merită să fie reparată.
Are doar 60.000 de kilometri. Doar 60.000 de kilometri, asta după ce i-am dat înapoi. Cât Nu costă? glumesc, nu, e. Corect. Nu vă recomand să Dar faceți așa avem ceva. aici, nu vă arătăm, dar avem aici seria de șasiu, să zice, nu? Da, putem Șasiu. arăta, mașina chiar are Da. 60.000 de kilometri real. Deci dacă vreți, intrați și vedeți. Mă întrebai de cost? Da, cât costă ea, cât costă reparația? Momentan, după calculele noastre și după piesele pe care le-am cumpărat, suntem pe la 30.000 de euro, dar s-ar putea să treacă de... Deci reparație de peste 30.000 de euro. Păi dacă eu am Golf de 1.000 de euro, mi-au 30 de mașini Dragoș și îmi fac parc auto. Să nu-ți faci rentacar, că ne certăm. Corect. că Parc vorba aia. auto, Eu dacă dau cu 10 euro pe zi, le dau la bandă rulantă. Mașina asta nouă, cât costă aproximativ? mașina asta nouă a costat, chiar mașina asta, în jur de 200.000 de euro. Acum second hand, la kilometrii ăștia și având în vedere că o să facem facelift, mașina o să aibă undeva o valoare de vreo 60-70.000 de euro. Bă, oameni buni, îmi fac două case cu 200.000 de euro. Da, Două, dar mai mici. două, dar mai mici și vorba aia unde e mai mic e mai bine. Da. Deci, Și că poate mulți se întreabă de ce mai reparăm mașina asta, pentru că nu este afectată structura de rezistență și merită reparată, adică sunt doar probleme de ordin mecanic, să zic așa. Motorul este în regulă, pornește. pornește acum? Acum nu pornește, are galeria de admisie spartă, mai curge ceva ulei din el, dar motorul funcționează. Și oricum ar fi bine o să vedem câteva vloguri cu mașina asta. Vrem să terminăm destul de repede pentru că avem deja cumpărate o mare parte din piese, sunt aici, urmează doar să le montăm și să ne apucăm de ea și bineînțeles apoi să ne plimbăm cu ea, să putem să mergem să aspirăm puțin orașul, cum s-ar spune, știi? Deci lasă-mă, te rog, pentru că e camera pornită, să-ți spun o întrebare, sper să nu mă refuz. Ne las să mergem cu mașina asta după ce e reparată prin oraș? Da. Câți că ai zis, dacă are 6,2, motor de 6,2, nu? Benzină. Da. Ar trebui să aibă peste 600 de cai liniștit. Are peste 600 de cai, da. Și cu M8-ul, luăm și M8-ul. De-aia stai un pic. Ia. Spuneți în comentarii câți cai are mașina asta, dar atenție, nu o căutați pe internet, că nu mai are farmec. Așa știu să o spun și eu câți cai are mașina, dar scrieți-ne în comentarii să vedem câți cai are mașina și fiți sinceri și corect, nu căutați pe internet. Iată sunetul banilor se aude din nou. Frumos. Eu m-aș duce pe 650, dar abia aștept să o conducem. N-ai răspuns la a doua întrebare. Luăm și M8-ul când mergem cu 7-le. Da. Fericire! Tu poți să iei și transpaletul dacă, Dar uite dacă vrei. că... Uite. Stai și să vezi. îți fac plăcerea de a te plimba personal cu transpaletul. Hai să vedem ce mașini mai avem prin Da. prin hală. Haideți, vă rog, veniți. Iată că așa ceva nu mai găsești tu la niciun alt atelier auto, să fii plimbat și să fii lăsat în voia sorții. Ce mașini mai avem noi aici? Dacă dădeam puțin mai tare, cred că am fi scăpat de ele. Ai două X5-uri, crezi că îi bai? Îi bai cu ele de ai două X5-uri. Nu. Stânga și dreapta. Ce probleme au astea? Ăsta l-am arătat și în vlogul trecut, tocmai ne-a ajuns turbosuflanta, o montăm, iar la ăsta am schimbat distribuția. Distribuție. Da, stai că deja știm de distribuție. Apropo, în vlogul trecut am avut foarte multe debate-uri cu distribuție și foarte multe comentarii. Da. Și mi-a plăcut un comentariu foarte mult, poate îl și punem undeva jos acum când filmăm, că zicea așa: la un A4 schimb distribuția pe la 80.000 de kilometri Așa și la un BMW la 200.000. Da. Bun, manoperă la un BMW vreo 5.000 și ceva de lei. Nu manopera cu tot. Exact. Manoperă tot, că se dă jos motorul. Văd că ai și așa darul mai de a departe. speria oamenii Da. cu prețurile, dar Bine că ești aici. Și la Audi vreo 3.000 și ceva, cu tot, da? Dar, frate, în bani ajungi mult mai scump la Audi. Eu după aia m-am gândit, știi, că am făcut niște calcule. deci a câștigat BMW, da? A câștigat BMW-ul, n-am ce face. Apropo, cât e o cafea la tine, Denis? Că dacă mi-ai dat mie 5.000 de lei manopera, înseamnă că așa le spui și clienților. 30 de lei boabele, 20 de lei să le faci, cum se spune. Da, n-aș vrea să spun cât dăm noi pe 1 kilogram de cafea, dar dăm foarte mult. Dar să nu dăm insider, o cafea pentru tine, să zic așa, la valoarea ta cum ar veni. Pentru că nu facem diferențe la fel. Da? O cafea bună, prima e cinste, fac cinste prima. Da. Deci trebuie să filmăm un vlog când vii și la cafenea și când bei o cafea. Prima e cinste. Deci cum ar practic vrei veni. să-ți faci reclamă la cafenea pe canalul meu de Nu YouTube. mi-ar părea rău. Ok. De ce? Iată, sinceritatea. Poți să cobor de pe asta? Liniștit. Îți mulțumesc.
Nu prea sunt de acord cu reclama, dar mai vedem, poate. Am învățat mai multe chestii, vreau să vă arăt și eu. Nu, nu asta, dăm asta. Deci, educațional în timp ce băieții stau. Deci, educațional ca să știe toți, am învățat și eu. Asta se numește jantă, da? Asta se numește jantă. Doar ăsta se numește anvelopă. Împreună e roată. Și geantă geantă e aceea care o poartă soția ta pe umăr. Corect? Am zis bine? Corect, ai zis foarte bine. Am avut un pic emoții că era o tipă pe internet viral clipul în care a fost rugată să spună un animal cu A și a spus antilopă și nu știu de ce aveam impresia că tu la cauciuc o să-i spui antilopă. Da? Se pare că chiar ai învățat ceva. Tu cam ai o părere proastă despre mine. Deloc. Mai vedem. Și dacă tot am luat așa să prezentăm toate mașinile, la asta am făcut distribuția, un X5 motor de 3000 și ăsta e un BMW Seria 3 motor de 2000. Eu am zis, din ce an e ăsta? Asta ar trebui să fie un 2011-2012? Cred că e mai nou, nu, e 2014-2015. Să mă ierte proprietarul. Are doar 257.000 de kilometri, cam atât ar trebui să aibă o mașină din anul ăsta. Ăsta e motorul. La asta îi schimb distribuția. Exact. Deci la 250.000 se schimbă distribuția. Noi recomandăm la 200.000 de kilometri ca să stai liniștit, să nu îți faci griji că nu o să mai ajungi unde ai tu de ajuns noaptea târziu. Corect, da? Mai bine mai târziu decât niciodată. Exact. Hai să văd dacă am învățat din vlogul trecut despre distribuție. Aici, așa, dar stați să vă arăt. Asta e zona de distribuție, nu? Da, și asta e distribuția montată nouă, este distribuția originală. Și asta știu că voi le puneți șmecher, așa, nu știu, diferite parcă, sau? Da. Sunt cele îmbunătățite, nu le punem doar noi, astea e modelul nou de distribuție de BMW, ca să-i zicem așa în termeni populari, să înțeleagă tot Denis. Corect, mulțumesc frumos. Tot ce a spus aici sunt piese originale. Doar piese originale. Dacă eu ca client vin și zic vreau piese second, ce faceți? Noi nu montăm piese second, bună mențiune, dacă clientul vine și le aduce el. Noi nu cumpărăm noi piese second hand ca să le montăm, dar dacă e o piesă care costă foarte mult, nu știu, să zicem 5.000 de lei o singură piesă și tu vrei să ți-o iei second hand, noi ți-o montăm și îți dăm garanție doar pe montaj, dar nu recomandăm să cumpere o piesă second hand, pentru că cred că toți știm că lucrul ieftin până la urmă e mai scump decât cel scump. Corect. Suntem prea săraci ca să luăm lucruri ieftine, ceva de genul. Exact, da. De asta la din fel, educațional. cel puțin la distribuțiile de BMW, noi nu montăm, uite, o altă mențiune bună, dacă vine un client cu o distribuție aftermarket pe BMW, noi nu o montăm. Refuzăm categoric, preferăm să nu facem lucrarea asta, montăm doar distribuții originale și acceptăm și clientul să vină cu piesele lui să îi le montăm, în afară de piese ce țin de sistemul de direcție și sistemul de distribuție. Acolo aducem doar noi piesele pentru că oferim o garanție de la A la Z, ca Amazon. Mă face să vin să duc și eu mașina la voi, când îmi iau una faină. Dar nu reparăm Golf 4. Stai că n-am zis ce mașină, că îmi cumpăr alta. Păi ești mai devreme, că e Golf 4. O să zic care e mașina visurilor mele. Pe ăsta. Deci, Toyota GT86, motor de 2000 aspirat. Nu știu, am zis aspirat Există să mă parte. modelul ăsta? Da, există. Motor de 2200 de cai. Mai este 2000 ce? motor de 2000, benzină 200 de cai. Am înțeles, așa a zis, nu? Ce am zis? Ce am zis? Da? Motor de 2200 de cai. 2200 de cai ai zis, lasă. Poate au, nu știu. Filmați voi că omul e pe vrăjală, nu mai. Fură curent maxim. Ca dat de muzică, nu? Da, păi de muzică ca să nu ne ia drepturile de autor. Să nu ne înstingă când am fost acolo. Da? Asta da. Nu, dar asta n-am filmat, că Denis mai devreme când am ajuns eu la lucru, el era acolo pe scaun și asculta manele. Deci corect, Biși de am la crezut că Bărbulești. tot manele vrei să spui. Biși de la Bărbulești, vorba aia. Cine știe să scrie în comentarii. Am eu un prieten și eram la o petrecere și a zis bă, puneți ce muzică vreți, dar nu puneți manele. Și după aia a zis, dar dacă chiar vreți să puneți manele, puneți Țancă Uragan. Numai ce a apărut Țancă Uragan atunci. Zic, bă, omule, tu ai să nu punem manele, dar tu știi maneliști celebri, nu e... Da, se întâmplă, așa sunt oamenii, cum ar veni vorba aia. Bun, ce? Îi facem ceva la BMW astăzi? Da. Ne uităm la el. Hai să-ți arăt ce putem face. Uite, te pui aici.
Am văzut că ai tras. Hai să-ți arăt ceva, Denis. Da. Vă rog, te rog, Florin, să filmezi chestia asta. Să-ți explic ceva, Denis. La o mașină mai scumpă, nu faci niciodată așa să ridici portbagajul, faci așa. Înțelegi? Iată. Cum a spus un mare celebru în viață, domnul Becali, repetiție, repetiție. Repetiție, repetiție. Dacă bagă și repetă. Haideți acum, dați-mă Cu un deget. cu un deget ăsta. Doamnelor și domnilor, așa m-am născut eu, iertați-mă. Ah, că m-a văzut. L-am văzut cum ar veni. Da, vă închid eu. Avem bateria la BMW aici. 2 baterii sau ce e aici? Ce e asta din stânga? Electromotorul, bateria. Și aici e turbosuflanta. Unde ori pus-o, mă? Dar de ce ori pus aici? Păi ca să ai acces ușor, știi? Când dacă rămâi cu ea pe autostradă și ai ceva de făcut la turbosuflantă, să poți să faci. Și iată, cred că ăsta este cel mai important. Denis, Ce? ăsta trebuie să știi ce e. Era în mașină aici. Asta e... Cu asta, doamnelor și domnilor, când se strică motorul, asta e un secret. Pot să le zic secrete? Cu asta pornește, zic, chiuloasa și ai al doilea motor care mai merge încă 100 de kilometri. Sau în cazul de față, la seria 7, cred că merge 150. Senzațional. Hai să o punem bine. Întrebare fulger. Te rog. Cum prepar cea mai bună cafea? Cum o Repede. prepar? Pui multă apă și autooxidanți din ea. Deci, pe lângă, deci el vine să facă vloguri la Optimal la service. Ok, asta înțeleg, e un proiect așa extra. Dar să ai cafenea și să nu știi cum se prepară cafeaua, asta e exact cum ar fi eu să am service și nu știu mecanică, știi? Stai puțin, Păi, asta e noua generație. Asta chiar așa e. Da, mă, dar e noua generație de antreprenori. Te apuci să-ți faci un business, dar nu știi nimic despre el. Da, uite, acum fără glumă, Fără glumă. foarte mulți oameni mă întrebau, dar tu ești mecanic, nu? Pe mine. Zic, nu sunt mecanic, dar știi mecanică. Bă, așa, nu prea. Și atunci cum conduci un service? Cum conduci un service dacă tu nu știi mecanică, Denis? Tot așa, serios, fiind dacă ai aptitudini de leadership, adică ești un lider bun și știi să aduci pe lângă tine oamenii care sunt capabili, așa poți. Adică eu la cafenea, eu nu știu să fac cafea și nu prea știu foarte multe de cafea, asta e realitatea. Însă consider că dacă am oameni care stau lângă mine, dacă am oameni foarte buni și ai grijă de ei, ei vor avea grijă de business-ul tău. Corect. Deci Iar. dacă vreți să vă faceți un service auto și nu aveți cunoștințe, nu e nicio problemă. Vă angajați mecanici buni, vă angajați un șef de service bun, consilier de service bun, exact cum se întâmplă la noi și lucrurile funcționează sau cum se întâmplă la Denis. Îți angajezi un barista, nu? Da. Așa se numește. Un pizzaiol. Da, frumos. Da. Dar am o întrebare. Când vorbea așa despre cafenea, de ce a făcut Florin așa? Nu știu că la el, prietenia mea cu el e foarte obscură așa, nu înțelegi nimic de la ea. Nu știu, să-l întrebăm pe el, să ne zică. Florin, ne spui? Prin semne. Florin fiind băiatul care filmează. Asta e semnul lui. Dar atenție, vreau să adaug ceva, să-i plătiți bine pe oamenii ăia, că dacă vă bate joc de ei, pleacă. Și eu am mai înțeles ceva, o chestie foarte importantă, nu știu dacă tu ești de acord cu ea, iată vorbim și despre cum să conduci un business. Angajatul e mult mai important decât clientul. Bineînțeles, e o prostie chestia aia. Cum îi spune că clientul nostru, stăpânul nostru, nu există oameni buni așa ceva. Adevăr că sunt puțini care au curaj să recunoască asta, că nu știu de ce o fac. Dar oricum și cei care spun că clientul nostru este stăpânul nostru, cred că ei sunt cei care își bat cel mai mult joc de client. Da. Bun, a nu se înțelege că noi ne batem joc de clienți. De ce? Dacă ai grijă de angajat și ai un angajat fericit, care vine cu bucurie la lucru, el va avea grijă de clientul tău. Client fericit, angajat fericit, Dragoș fericit. Da. Și ca să fii un antreprenor de succes, dacă tot am intrat în zona asta, cred că trebuie să cumperi și un curs din ăsta și să vinde pe internet, nu? Cum să fii milionar în 3 pași simpli. Tu ai cumpărat? Băi, uite, eu am avut norocul să n-am bani când au venit oportunitățile astea și n-am luat. Nu că n-aș fi vrut. Dar la fel și eu, n-am achiziționat niciun curs. N-am mai avut bani pe firmă. Da, exact. Că altfel cred că am fi fost... Da, auzi, cea mai importantă lecție din a cumpăra cursuri cu 1000-2000 de euro, cum să ajungi milionar, e că lecția de după, să nu cumperi cursuri cum să ajungi milionar, că nu există o formulă. Mi-a venit acum o idee ca să încheiem cu asta și să-i lăsăm pe oameni să ne spună ei. Dacă ați fi proprietarul acestui BMW Seria 7, ați băgat 30.000 de euro în reparația lui, lăsați-ne în comentarii acolo că e interesant. Unii n-ar băga bani. Eu, de exemplu, dacă ar fi mașina mea, mașina nu este a noastră, este a unui client. Da. Dacă ar fi mașina mea și aveam mașina asta și i-aș fi dat
daună, aș fi reparat-o. Dar sunt alți oameni, că am mai discutat cu oameni care au spus că nu au reparat mașina asta și la fel aici intervine iară chestia de genul ăsta de business, depinde ce viziune ai. Eu știu că mașina asta, fiind ultima produsă cu motorul ăsta, va avea o valoare destul de mare și e o mașină de colecție. De ce să nu o repar? Mai ales că o facem facelift, adică mașina va arăta super bine la final, va fi înfoliată, alte jante, efectiv se va face o transformare la mașina asta ca la visuri la cheie. Nice. Și cel mai important, Da, spune-mi acum, tu ai repara-o dacă ar fi mașina ta? bă, dacă aș fi mașina mea, considerăm că aș fi avut banii ăștia, da, aș fi reparat-o. Având în vedere că a fost 200.000, ai zis. 9? Da, da, stai, mai am în considerare și că poți să găsești un seria 7 din ăsta, nu cu motor de 6 litri, poți să o găsești undeva la 30.000 de euro, motor diesel în stare perfectă de funcționare. Deci îți poți cumpăra o mașină ca asta, dar nu la fel. Păi asta e ideea, că interiorul contează mai mult, știi? Exact. Da, eu unul da, răspunsul este da. Mai ales că ăia 600 și ceva de cai cum așteaptă, dragii de ei, să fie mângâiați, alintați, călăriți, Da, toate exact. cele. Asta e și finalul.